Serie întâlniri complicate, când doi anxioși se întâlnesc. Iubirea care arde prea repede. Episodul 2. Flacăra care arde prea repede. Iubirea dintre doi anxioși nu cunoaște jumătăți de măsură. Ea începe cu un foc orbitor care mistuie totul în calea lui. Este intensitate, pasiune, o atracție greu de descris în cuvinte. Mesaje la fiecare oră, dorința de a împărtăși totul, promisiuni de veșnicie spuse cu lacrimi în ochi. Pentru doi anxioși, începutul este totul sau nimic. Nu există trepte intermediare, există doar dorința de contopire. Dar ceea ce la început pare extaz devine foarte repede o povară, pentru că intensitatea este frumoasă, dar obositoare, pentru că focul care arde prea repede nu dă timp inimilor să respire, nu lasă spațiu pentru liniște, pentru individualitate, pentru echilibru. În spatele acestei flăcări aprinse se ascunde rana, frica de abandon. Fiecare dintre cei doi cere tot mai mult. Spune-mi că mă iubești, promite-mi că nu mă vei lăsa niciodată, arată-mi că sunt cel mai important pentru tine. Dar aceste cerințe nu vin din iubire, ci din teamă, din neliniște interioară care nu se liniștește prin cuvintele celuilalt. Astfel, iubirea devine o scenă a dependenței. Flacăra care arde prea repede devine o sabie cu două tăișuri. Pe de o parte aduce o intensitate rar întâlnită, pe de altă parte consumă și epuizează. Corpul începe să obosească, emoțiile devin un roller coaster, iar relația începe să se clatine. Fiecare mică absență interpretată ca un abandon, fiecare tăcere ca un refuz, fiecare întârziere ca o respingere. Gelozia devine prezentă. Suspiciunea apare, frica de a pierde se transformă într-o luptă constantă pentru a-l ține pe celălalt aproape. Dar paradoxal, cu cât încerci mai mult să-l țin lângă tine, cu atât îi creezi nevoia de a se elibera. Această intensitate are un preț. Amândoi ajung să fie prinși într-un cerc vicios al cererii și al epuizării. Iubirea, în loc să hrănească, începe să devină un foc mistuitor. Și totuși există o cale de ieșire din această dinamică. Este învățarea faptului că iubirea nu trebuie să fie o flacără care arde totul, ci o lumină care încălzește blând, că adevărată apropiere nu se măsoară în mesaje trimise la fiecare minut, ci în liniștea pe care o poți împărtăși fără teamă, că iubirea sănătoasă nu cere sacrificiul libertății, ci o cultivă. Pentru doi anxioși, adevărata provocare nu este să aprindă focul. Asta o fac cu ușurință, ci să învețe să-l întrețină cu blândețe, să lase flacăra să devină lumină constantă, să înțeleagă că iubirea nu se dovedește prin intensitatea febrilă a începutului, ci prin stabilitatea caldă care rămâne după ce focul se liniștește. Flacăra care arde prea repede poate deveni o flacără care luminează o viață, dar doar dacă cei doi învață să transforme frica în încredere și dependența în libertate partajată.